Bună ziua și bine v-am regăsit la emisiunea Automondial TV. Sunt Bianca Brad și iată că astăzi sunt din nou la datorie pentru a vă conduce timp de aproximativ o jumătate de oră în lumea automobilului. V-am pregătit pentru astăzi un nou top auto, avem un crash test, modele noi auto și, bineînțeles, concursul, așa că urmăriți-ne cu mare atenție! Această emisiune vă este oferită de Hoffman Autotech România, importator exclusiv al lubrifianților Total. Total, produs și ambalat la Paris. Mercedes a lansat un nou model care se încadrează în mult disputatul segment al MVP-urilor, categorie de automobile ce se pretează atât transportului de marfă cât și de persoane. Azi ne vom îndrepta privirea către un reprezentant al segmentului MVP, sau mai pe românește spus, o categorie de automobile ce se pretează atât transportului de marfă cât și de persoane. Estimările arată că în 1998 erau vândute 250.000 de modele din această categorie, iar în 2004 cifra ar urma să ajungă la 960.000 de automobile comercializate. Mercedes nu putea să treacă pe lângă ocazia de a lansa un nou model, cel a denumit Vaneo, și care se încadrează evident în acest mult disputat segment al MVP-urilor. Cu un design de monovolum și în ciuda asemănării cu clasa A, Vaneo are o personalitate distinctă. Deținând un design robust ce înglobează cele două uși culisante din spate, alături de suprafața generoasă pe care o creează geamurile, Vaneo atrage cu siguranță privirile. Filozofia care i-a ghidat pe designer a fost de a crea un interior folositor și nu un exterior pretențios. S-a ajuns astfel la performanța ca 65% până la 70% din volumul mașinii să fie destinat pasagerilor și bagajelor lor. Într-o lungime de 4,2 metri se poate găsi loc pentru 5 adulți și 2 copii sau pentru 3000 de litri de volum pentru orice marfă. Opțional, partea din spate poate avea un haion de dimensiuni mai mari sau două uși cu deschidere de până la 170 de grade. Interiorul este practic prin fiecare element al său: geamuri mari pentru lumină multă, două nuanțe coloristice pentru înviorarea atmosferei, materiale de calitate plăcute la atingere și scaune desenate conform ultimelor principii ergonomice. Vaneo are un interior modular, permițând obiectelor de diferite forme să își găsească un spațiu optim de depozitare, fără a stânjeni pasagerii. Un detaliu pe care nu-l întâlnim la celelalte MVP-uri este posibilitatea de montare a unui al treilea rând de scaune, destinat copiilor, un sistem deosebit de util. Vaneo va veni cu 3 niveluri de echipare: Trend, Family și Ambient, 4 motoare, un diesel și 3 pe benzină, 2 transmisii, una manuală și una automată, alături de un ambreiaj automat ca opțiune pentru cutia manuală. Cel mai mic motor care echipează Mercedes Vaneo este de 1,6 litri, iar cel mai performant este de 1,9 litri. Noul Mercedes va fi construit la o fabrică situată lângă Berlin, unde compania a investit circa 500 de milioane de euro. Numărul de modele ce vor fi construite se va situa la 50.000 de unități pe an, dar poate atinge circa 70.000 de unități pe an. Producția va începe spre sfârșitul acestui an, iar la vânzare modelul va fi disponibil în primăvara anului 2002. Și iată al nostru autocatalog, așa că mare atenție acum vă rog, pentru că îl voi deschide și vom vedea cine va urma. Este litera F. Asta înseamnă că vom urmări imagini cu Ford. Micuțul Ford Ka
model ce a fost lansat în anul 1997, deschide rubrica Autocatalog, rubrică ce constituie o premieră a emisiunii Automondial TV. În interior, pasagerii unui model K 2001 se pot bucura de un spațiu destul de generos pentru dimensiunile sale exterioare, confort și de vizibilitate bună necesară mai ales la drumurile de oraș. Din clasa mică, modelul Ford K se remarcă prin stilul modern, manevrabilitatea surprinzătoare și prin motorul puternic de 1,3 litri. Motorul de 1,3 litri se dovedește a fi economic, având o putere de 60 de cai. Modelul K face parte din clasa mică și deține o variantă de caroserie cu 3 uși, iar în dotarea standard sunt incluse servodirecție, airbag pentru șofer, imobilizator electronic pentru motor, geamuri cu tentă de culoare, alături de tetiere pentru scaunele față și spate. Deținând 2 uși mari în față și pentru a face loc pasagerilor din spate, K are scaunele din față rabatabile. Ford K este inteligent, plăcut la condus și eficient pe șosea, datorită varietății de echipamente opționale care permit dotarea autoturismului exact după necesitățile și preferințele fiecăruia. Echipamentele opționale includ bare de protecție în culoarea caroseriei, jante din aliaj ușor de 14 inch, aer condiționat, airbag pentru pasageri, sistem antiblocare a frânei, CD player cu magazie de 6 CD-uri sau tapiserie din piele și o gamă de 13 culori. Portbagajul Fordului K este spațios pentru clasa sa. La volanul unui Focus, pasagerii vor aprecia ținuta de drum a acestui model marca Ford. Interiorul este spațios și rafinat, cu cel mai mare spațiu pentru genunchi și picioare, în partea din spate a autoturismului. De la stilul individual la interiorul spațios, Ford Focus asigură o experiență extraordinară a șofatului, asigurând o stabilitate, precizie și un confort demne de invidiat. Focus este prevăzut cu o suspensie spate independentă, Control Blade, ce oferă siguranță și manevrabilitate. Modelul poate fi achiziționat cu airbag pentru șofer, servodirecție și imobilizator electronic pentru motor ca dotări standard. Ford Focus dispune acum de un ampatament mai lung și de un ecartament mai larg, spațiul pentru bagaje fiind și el mărit. Caroseria rigidă, dar în același timp ușoară, suspensia independentă și motorul cu funcționare lină vor asigura flexibilitatea și rafinamentul sporit. Gama de motoare include 4 propulsoare pe benzină de 1,4, 1,6 și 1,8 litri sau 2 litri Zetec, alături de un motor diesel 1,8 TDI ce dezvoltă 90 de cai putere. Variantele de caroserie disponibile pentru Focus sunt 3 uși, 4 sau 5 uși și wagon. Opțional, Focus poate fi dotat cu window bag-uri, închidere centralizată, geamuri electrice, ABS și EBD. Alături de un sistem de protecție inteligentă cu airbag, cu deschidere în 2 trepte și cu senzor al severității impactului, interiorul noului Mondeo este unul dintre cele mai spațioase din clasa sa. Plăcerea de a conduce noul Mondeo este oferită de habitaclul sofisticat al acestuia și de sistemele de siguranță care au fost proiectate pentru a răspunde prompt în orice situație. Din dotările standard la Mondeo fac parte sistemele ABS și EBD de distribuție electronică a forței de frânare, alături de discurile de frână, atât pentru roțile din față, cât și pentru cele din spate, închiderea centralizată dublă, aerul condiționat și airbag-uri pentru ocupanții locurilor din față. Ampatamentul mai lung și proiectarea avansată a șasiului la noul Ford Mondeo asigură caracteristici și performanțe de calitate. Combinația perfectă între putere, consum redus de combustibil și fiabilitate avansată garantează o țintă de drum sigură și un control mai bun asupra vehiculului.
Gama de propulsoare include 3 motoare pe benzină, 2 de 1,8 litri Duratec, ce dezvoltă 110, respectiv 125 de cai putere, și 2 litri Duratec de 145 de cai putere, aici adăugându-se și 2 motoare diesel. Opțional se oferă pentru Mondeo și window bag-uri, aer condiționat automat sau trapă culisantă și CD player cu magazie de 6 CD-uri. Bănuiesc că știți ce urmări tragice ar avea o asemenea coliziune frontală dacă s-ar întâmpla în viața de zi cu zi. Automondial TV a achiziționat drepturile de difuzare a următoarelor teste realizate de ADAC. Asta pentru a vedea cât de importante sunt sistemele de siguranță. În această emisiune vom face o comparație între Renault Kangoo și Fiat Doblo prin testele de siguranță la impact frontal și lateral realizate de ADAC, Automobil Clubul German. La Renault Kangoo, în cazul unui șoc frontal, se constată modificări neînsemnate ale habitaclului în zona șoferului, ușile din față putându-se deschide numai cu ajutorul unor brațe atletice. În opoziție cu Fiat Doblo, Renault Kangoo are centurile de siguranță și airbag-urile foarte bine sincronizate și dimensionate. Astfel, Renault reușește să păstreze presiunea asupra gâtului și toracelui manechinelor într-o zonă verde. La impact frontal, în partea picioarelor, nu apar piese cu muchii ascuțite, însă singurul pericol de accidentare îl constituie tableta de suport din zona genunchilor. Testul lateral evidențiază unele deficiențe ale acestui model. În dreptul șoldului și stomacului, ușa se deformează mult înspre interior, existând un pericol de rănire ușoară. Aceste deficiențe pot fi ușor eliminate încă de la cumpărare, prin comandarea de airbag-uri laterale, airbag-urile fiind un echipament opțional. În acest crash test, Kangoo se răstoarnă pe o parte după impactul lateral, ceea ce îi obligă pe constructor să asigure o deschidere ușoară, atât din interior cât și din exterior, a celei de-a 5-a uși, adică cea din spate. De la culoarea verde, situația acceptabilă, până la roșu intens, situația gravă, ADAC prezintă zonele în care au fost afectate manechinele după crash test. Fiat Doblo s-a prezentat în competiție cu airbag-uri laterale în echiparea de serie. Pozitiv este faptul că habitaclul în zona șoferului suferă o modificare relativ mică, însă negativ la Fiat Doblo sunt centurile de siguranță și airbag-urile. Airbag-urile intră în acțiune doar la 56 de milisecunde de la impact, adică cu 10 milisecunde în plus față de timpul proiectat. Din acest motiv, gâtul și mai ales toracele ocupanților față sunt supuse la impact frontal la presiuni foarte mari. Specialiștii Fiat nu au putut oferi nicio explicație, de aceea ADAC-ul a procurat un al doilea Fiat Doblo și s-au refăcut testele, adică cele din imagine. De această dată, airbag-urile au acționat ceva mai rapid, însă presiunea din dreptul toracelor manechinelor fiind în continuare peste limita critică, adică în zona roșie. Aici, specialiștii ADAC speră ca Fiat să recheme mașinile vândute în vederea remedierii deficiențelor constatate. Testul mai arată că și genunchii sunt în pericol, prin desprinderea din această zonă a unor piese foarte ascuțite și tăioase. La șocuri laterale, montanții se deformează foarte puțin spre interior, iar airbag-urile laterale sunt foarte bine dimensionate și corelate. Este într-adevăr de lăudat comportamentul lui Fiat Doblo la șocurile laterale, dar în cazul unui impact combinat, acest lucru nu mai are nicio importanță. Renault Kangoo deține 4 stele din 5, însă Fiat Doblo a primit doar 2 stele din 5. ADAC, care a efectuat testele după normele Euro NCAP, recomandă îmbunătățiri la Renault Kangoo, în timp ce la Fiat Doblo se cer modificări constructive urgente. Amortizoarele Koni aduc mașinii tale. Stabilitate maximă în viraje, distanță minimă la frânare, contact permanent cu solul. Koni este singurul amortizor care dispune de un sistem de compensare al uzurii preluat din Formula 1. Amortizorul uzat nu trebuie schimbat, ci compensat, astfel durata de utilizare se triplează. Koni are 3 ani garanție fără limită de kilometri. Koni prin Heba Auto Trade.
este o plăcere pentru întreținerea auto. Revista Automondial este de 5 ani consilierul dumneavoastră auto. Automondial, o revistă prezentă lună de lună la intersecția dintre dorințele celor care vor să cumpere un automobil sau posedă o mașină și mesajul operatorilor auto. Spuneți-ne ce vreți să știți sau ce doriți să comunicați despre automobil și vă veți regăsi în paginile revistei. Automondial, lumea auto în cea mai elevată expresie publicistică. La magazinele Heba Auto Trade puteți cumpăra toate piesele auto de care aveți nevoie. Amortizoare Koni cu 3 ani garanție, plăcuțe de frână, filtre de ulei, de aer și de benzină, o gamă largă de acumulatori, ștergătoare de parbriz, lichid antigel și lanțuri de iarnă, toată gama de cosmetice Sonax și multe altele. În plus, cu ocazia împlinirii a 9 ani de la înființare, Heba oferă tuturor cumpărătorilor, fără limită de sumă, cadou 2 litri de soluție specială Sonax pentru parbriz. Vino acum la Heba! Sonax este o plăcere pentru întreținerea auto. Se aude doar la radio. Uniplus Radio. Odată cu venirea toamnei, o echipă de profesioniști ia ființă. Formată din oameni bine specializați, echipa companiei Auto Ford a lansat cel mai nou showroom Ford, situat în centrul capitalei pe calea 13 septembrie. Aici este locul unde sunt expuse modele din gama Ford, cum ar fi Puma, Fiesta, Ka, Focus sau Mondeo. Dacă aveți deja un Ford sau chiar un alt tip de autoturism, puteți vizita și serviciul Auto Ford pentru o reparație sau pentru o inspecție tehnică periodică pe echipamentele Hoffman. Pentru prima întâlnire, clienții beneficiază gratuit și la alegere de verificări și reglaje executate de specialiștii societății pe cele mai moderne echipamente din lume. Diagnosticările și reglajele de direcție se fac pe un stand computerizat ce deține camere de luat vederi sau modelare tridimensională. De asemenea, puteți opta pentru o verificare a geometriei a caroseriei cu un dispozitiv de măsurare cu ultrasunete de producție americană. Pentru ca mașina dumneavoastră să beneficieze de aceste dotări, trebuie neapărat să cunoașteți specialiștii Auto Ford. Pot spune că sunt în al 9-lea cer de fericire și la fel cred că sunteți și dumneavoastră, pentru că urmează acum rubrica noastră în premieră intitulată Top Auto. Azi la Top Auto vă voi prezenta alte 5 clase de automobile. Vă reamintim că pozițiile din clasament sunt obținute pe baza cotelor furnizate de APIA. Începem cu clasa Sport din România. Pe locul 6 se află Toyota Celica cu 2 modele vândute de la începutul anului. Pe locul 5 se află Porsche 911 Carrera cu 7 automobile vândute în România. Cu 8 automobile comercializate, Mercedes CLK ocupă locul 4 în clasa Sport, însă Mercedesul este depășit de Audi TT cu 11 unități. Pe locul 2 se află Renault Megane Coupe cu 12 unități vândute în România și acum, pe primul loc la clasa Sport, se află tot un coupe, însă de la marca Hyundai. Hyundai cu 44 de mașini vândute. Trecem acum de la clasa Sport la clasa automobilelor de lux și ne întâlnim pe locul 6 cu Audi S8, cu doar un model comercializat în România. Urmează pe locul 5 Mercedes cu 6 modele tip CL comercializate, iar pe locul 4 se află seria 7 de la BMW, ce a onorat 8 comenzi pentru România. În fața sa se află cu 11 unități Audi A8. Tot în clasa automobilelor de lux, locul 2 la vânzări îl ocupă clasa S de la Mercedes, care a depășit la vânzare 50 de unități.
Cu 8 autoturisme însă nu l-a ajuns pe Hyundai XG, care este lider în clasa lux cu 63 de modele. Mai am pentru astăzi la Top Auto încă 3 clase de prezentat, continuând astfel cu monovolumele. Pe locul 6 se află la egalitate cu 6 modele vândute, Toyota Yaris Verso și Fiat Multipla. Pe locul 5, tot la egalitate, se află alte 5 modele, adică Ford Galaxy Mazda Demio, Mazda Premacy, Peugeot 806 și Opel Agila, toate având 8 modele comercializate. Nissan Almera Tino și Volkswagen Charan sunt situate pe locul 5, tot la egalitate, cu 13 modele vândute. Opel Zafira a ocupat restul podiumului la clasa monovolumelor cu 63 de modele, pe locul 2 situându-se Citroen Xara Picasso, iar pe poziția 1 se află Renault Megane Scenic cu 148 de modele. La clasa cabriolet, locul 5 este ocupat la egalitate de 3 modele: Toyota MR2, Honda S2000 și BMW Z3, mașini ce nu au fost vândute în niciun exemplar, însă intră în topul nostru. Pe locul 4, tot la egalitate, se află Mercedes SL și BMW Z8, acestea având doar câte un singur cumpărător de la începutul anului. Porsche Boxer ocupă locul 3, iar pe locul 2 ne întâlnim cu Mercedes SLK cu 5 modele vândute. Prima poziție la clasa cabriolet o deține însă Mazda MX-5 cu 16 modele. În topul nostru mai intră și clasa tot teren. Pe locul 6 este poziționat Nissan Patrol GR cu 95 de unități vândute, iar pe 5 se află Nissan Terrano cu 108 modele vândute anul acesta în România. Trecem rapid la locul 4, loc ocupat de Jeep Grand Cherokee. Renault Scenic RX4 este situat pe locul 3 cu 116 unități, pe 2 aflându-se Land Rover Freelander cu 163 de modele și cu 282 de mașini comercializate până în trimestrul 3 al acestui an. Aro 24 deține cea mai înaltă poziție, la înălțime, la fel ca și noi. Dacă doriți să revedeți toate aceste informații, puteți să ne vizitați pe adresa de web www.automondial.ro. Din toate colțurile țării ne-au sosit e-mail-uri și scrisori, pentru care vă mulțumim și dintre care voi extrage acum 2 câștigători. Ia să vedem. Un plic care vine din Pitești și care ne spune că da, călătoria este programată să dureze 80 de zile. Răspunsul ne vine de la Daniel Zamfir. Felicitări! Îl punem deoparte. Și acum să vedem la e-mail-uri. E-mail 80 de zile și vine din Galați, de la Vasile Șerban. Felicitări! Și pentru că a venit frigul, am pregătit pentru dumneavoastră un nou set de produse cosmetice, auto, foarte indicate pentru perioada de iarnă. Dacă vreți să intrați în posesia unui asemenea set, trebuie să răspundeți corect la următoarea întrebare. Ce mașini au fost prezentate în emisiunea de astăzi la Crash Test? Trimiteți răspunsurile pe adresa Calea 13 septembrie, numărul 5961, sector 5, București, sau pe adresa de e-mail redacția@automondial.ro. Până data viitoare, vă doresc o duminică și o săptămână cât mai plăcută și, bineînțeles, drum bun! Acțiune! Vaneo, așa cum a fost botezat acest model, are un design de mini-volum. Am început, da. Combustibil redus. Ce ți-am zis? Și că înghețăm aici. La casa... Da, știu. Merge? La clasa... Cabriolet, vreau să zic. Pe locul 6 este poziționat Nissan Petrol GR. Petrol. Și dacă sunt cu minte, îmi pun și apă. Taram. Se anunță costume. Se anunță vânt. Și gata.
Această emisiune a fost oferită de Hoffman Autotech România, importator exclusiv al lubrifianților Total. Total, produs și ambalat la Paris.